Bună și bine v-am găsit! Să ne gândim la unul dintre primele gesturi pe care le facem dimineața. Dăm drumul la robinet. E un act atât de banal, nu-i așa? Și totuși, rare ori stăm să ne gândim ce mecanism extraordinar se ascunde în spatele lui. E bine, azi exact asta facem. Explorăm împreună acea lume ascunsă, rețeaua invizibilă care ne aduce apa direct în case. Așadar, întrebarea de la care pornim e simplă, dar fundamentală. De unde vine de fapt apa asta de la robinet? Răspunsul ne poartă într-o călătorie fascinantă, printr-un sistem extrem de complex pe care de cele mai multe ori îl luăm de-a gata. Pentru a înțelege toată călătoria, trebuie să pornim de la conceptul de rețea. Pe scurt, ce e asta? Să ne imaginăm un sistem de vene și artere, un ansamblu de ramificații care distribuie utilități. Este, practic, infrastructura vitală a oricărei localități, iar astăzi ne concentrăm pe una dintre cele mai importante, rețeaua de apă. Și lucrul ăsta e esențial. Existența acestor rețele nu e doar o chestiune de confort, e mult mai mult de atât. E un indicator direct al gradului de dezvoltare a unei comunități. Ele sunt fundația aia invizibilă pe care se construiește toată viața modernă, de la igiene și până la industrie. Bun, acum că am stabilit contextul, hai să intrăm în pâine și să urmărim pas cu pas drumul apei. Și, bineînțeles, totul începe de la sursă. Călătoria asta are, în mare, 6 etape distincte. Începe cu captarea, adică de unde luăm apa, continuă cu pomparea și transportul, apoi urmează tratarea și stocarea și, la final, se încheie cu distribuția. Hai să le luăm pe rând. Primul pas, captarea. Asta înseamnă, de fapt, colectarea apei din mediul natural. Iar sursele pot fi foarte diverse, de la ape de suprafață, cum ar fi râuri sau lacuri, până la surse subterane, cum sunt izvoarele sau pânzele freatice. Alegerea sursei, evident, depinde de geografie și de calitatea apei din zona respectivă. Odată captată, apa nu poate călători de una singură și aici intervin stațiile de pompare. Acestea sunt practic inima sistemului, niște motoare care consumă o cantitate uriașă de energie ca să împingă apa, asigurând presiunea necesară pentru a o transporta pe distanțe lungi și, în final, pentru a ajunge cu presiunea potrivită la robinete. Acum că apa a fost colectată și pusă în mișcare, urmează o fază absolut critică. Trebuie transformată din apă brută, naturală, în apă potabilă, sigură pentru consum. Așa că intrăm în etapa de purificare și stocare. Apa ajunge așadar la stațiile de tratare. Acestea sunt niște puncte esențiale, al căror scop e să corecteze practic caracteristicile apei, adică să o transforme din apă brută în apă perfect sigură pentru consum. Și aici, în timpul procesului de tratare, se elimină toate impuritățile pentru a atinge niște standarde foarte clare. Apa trebuie să fie limpede, incoloră, inodoră și fără un gust specific. Acesta e procesul care, de fapt, garantează siguranța și calitatea apei pe care o bem. După tratare, apa este stocată în niște rezervoare imense. Și atenție, acestea nu sunt doar niște simple depozite, ci elemente strategice ale rețelei. Ele compensează variațiile de consum dintre zi și noapte, asigură o rezervă vitală în caz de avarii și, foarte important, mențin o cantitate de apă special pentru stingerea incendiilor. Apa este acum curată, sigură și depozitată. A sosit momentul pentru ultima etapă a călătoriei, livrarea către fiecare casă, școală sau firmă. Să vedem cum funcționează rețeaua de distribuție. Rețeaua de distribuție e ca un arbore gigantic, cu mii de kilometri de rădăcini ascunse sub picioarele noastre. Apa pleacă din rezervoare prin conducte principale care alimentează diferite sectoare ale localității. De aici se ramifică în conducte de serviciu mai mici care ajung la fiecare clădire. Punctul final al rețelei publice se numește branșament. Exact la acest punct de trecere între rețeaua publică și instalația privată găsim apometrul. Rolul lui este esențial și simplu. Măsoară și înregistrează exact câtă apă se consumă, asigurând o contorizare corectă a consumului. Bun, am adus apa rece în casă, dar povestea nu se termină aici. Ce se întâmplă mai departe? Cum obținem apa caldă și, mai ales, unde se duce apa după ce o folosim? Pentru apa caldă există două abordări principale. Sistemul centralizat, unde apa caldă este produsă într-o stație și livrată printr-o rețea separată, similară cu cea de apă rece, sau sistemul local, unde fiecare locuință își încălzește apa folosind propriile echipamente, boilere electrice, centrale termice pe gaz sau chiar pe lemne. Și aici ajungem la un punct crucial. Un sistem de alimentare cu apă este incomplet fără perechea sa, rețeaua de canalizare.
Cele două merg mână în mână. Aceasta preia în siguranță apa uzată, o transportă la stații de epurare unde este tratată și abia apoi o deversează înapoi în natură, încheind astfel un ciclu complet. Și uite așa am parcurs întreaga călătorie, de la un râu îndepărtat printr-un labirint de pompe, filtre și conducte până la robinet și înapoi în natură. Ceea ce ne lasă cu o întrebare finală la care merită reflectat. Privind la complexitatea și importanța acestui sistem, cât de dependentă este în realitate viața modernă de această rețea invizibilă pe care o accesăm cu un gest atât de simplu?